am avut situații în care am căutat pe unde știau ei că este țeava, nicio chestie. Și deodată, fiind înăuntru în casă și discutând, na, uite, pe asta am încercat așa, în mijlocul casei, acolo, am auzit ceva. În mijlocul camerei, în sufragerie. Și zic, bă, n-am alt loc, asta este o chestie care indică ceva și oamenii, neavând altă soluție, alte chestii, zice, hai să vedem ce e aici. Dar gândește-te că dita mai casă din asta mare și în mijlocul casei era o chestie. Când au spart acolo, au găsit un hidrant. Ai fi zis, bă, cum să ai hidrant în mijlocul casei? Și după aia zice, păi noi ne-am extins casa, aici era curte. Și când am făcut chestia asta, am astupat, dar nu ne-am dat seama că de fapt au rămas sub presiune tot și fiind o bucată, exact ca și, poate să fie nu neapărat în mijlocul casei, poate să fie în curte. La un moment dat am avut fântână. Și eu ce am făcut? Am pus un dop. Dar dopul ăla poate să sară, poate să spargă și curge în fântână direct.